Bună ziua! Astăzi o să avem un webinar la tema tot ce trebuie să știm despre sănătatea colului uterin. Acest webinar este susținut de către UNFPA Moldova. Eu mă numesc Smigur Iraida, sunt medic obstetrician ginecolog. Deci despre ce o să discutăm astăzi? Despre ce este colul uterin, cum arată un col uterin sănătos, care este colul uterin la diferite etape de vârstă a femeilor, ce înseamnă rana pe col și dacă există așa ceva în general, care factori influențează sănătatea colului uterin, ce înseamnă un col uterin patologic, de ce este important screening-ul de col uterin, cum ne pregătim de analize și, nu în ultimul rând, cum susținem sănătatea colului uterin. Ce este colul uterin de fapt? Cervixul sau colul uterin face parte din aparatul reproductiv feminin și este acea porțiune îngustă a uterului care face legătura cu vaginul. Mai este numit și col uterin, are o lungime de aproximativ 3-4 cm. Din cauza poziției și mai ales a naturii sale delicate, colul uterin poate fi ținta infecțiilor, care, netratată corect, poate duce la apariția unor afecțiuni mai grave, cum ar fi cervicita, inflamația și infecția colului uterin, despre care neapărat vom vorbi mai târziu, infecțiile cu HPV, displazia, ectopie cervicală. Astfel de afecțiuni pot favoriza dezvoltarea cancerului cervical. Cervixul are 3 roluri importante. Primul este că cel în timpul nașterii, cervixul se mărește pentru a permite trecerea copilului. Și al doilea rol important este că permite trecerea fluidului menstrual din uter. Vreau mai întâi să încep cu aceea cum arată un col uterin sănătos. Deci pe imagine aici vedeți un col uterin care este văzut prin valve, da? Aici mai sus o să vedeți niște valve, da? Sau oglinzi ginecologice care se introduc în vagină. Aici sunt pereții vaginului, iar asta este colul uterin. De culoare roză, pală, curat și aici este orificiul de intrare. Aici la fel avem un col uterin, asta este orificiul de intrare și vedem așa o rană, cum zicem noi, da? Mai micuță, iar în partea asta avem un col uterin unde această rană ar fi una mai mare. Și mai avem o imagine cu col uterin care nu are nicio rană, este de culoare roz deschisă și iată aici este intrarea în uter și partea din față este vagina. Deci toate aceste 4 coluri uterine sunt absolut sănătoase. Deci colul uterin aparent nu trebuie să aibă o structură standard care se aseamănă la toate femeile. Deci toate aceste 4 tipuri de coluri uterine sunt toate coluri uterine sănătoase. Castrat, da? Cum am spus, colul uterin unește vaginul și uterul și este un organ muscular. Însă ceea ce ține de celule, colul uterin are 2 tipuri de celule. Are celule glandulare situate într-un singur rând, iată cum sunt acestea, și celule squamoase care sunt situate în câteva straturi. Deci care este deosebirea și ne le găsim? Acestea care sunt într-un singur strat sunt celulele din interiorul colului uterin, care merg spre uter înăuntru, da? În cavitate. Iar celulele acestea squamoase, care sunt strat pe strat aplicate una peste alta, deci este un strat mai gros, așa spunem, acestea vin din vagină. Aici avem o imagine histologică unde vedem, deci toate celulele glandulare într-un singur rând, asta este stratul intern, din interiorul colului uterin, care este din orificiul intern, care pleacă în colul spre uter, iar aici avem stratul squamos, care vine dinspre vagină. De ce totuși este important să știm momentele astea? Pentru că iată aici în imaginile pe viu vom vedea deosebire și vom înțelege de ce avem nevoie să știm de asta. Deci, cum vedem aici unde este indicat cu verde, da, cu săgeata verde, acesta
acest țesut care pare așa ca niște ciupercuțe puse una lângă alta, deci acesta de fapt este acest singur strat de celule glandulare care vine din colul uterin. Iar stratul care parcă ar vrea să-l acopere, da, parcă ar avea o nuanță mai alb deschis, acesta este acel strat din mai multe celule squamoase care vine dinspre epiteliul vaginului și vrea să acopere deci, această rană pe col uterin. Deci, în partea asta, la fel, vedem, aici cu verde este arătat stratul de celule glandulare care vine din interiorul colului uterin, iar acestea sunt straturile de celule care vin dinspre vagin și sunt câteva straturi puse una peste alta care vin să acopere stratul sau orificiul intern al colului uterin. Da? Deci avem stratul de celule glandulare și stratul de țesut squamos. Bine, de ce acesta este totuși important? Pentru că acest strat de celule din interiorul colului uterin, când ies la suprafață, se vizualizează așa ca o pată roșie. Iată la asta și spun medicii că este rana pe col. Da? Când femeia se duce la medicul ginecolog la control și acesta o vede la fotoliu și îi spune, vai, ai o rană pe col. La cineva rana asta poate să fie mai micuță, la cineva poate să fie un pic mai mare, iar alte femei pot în genere să nu aibă, adică să nu se vizualizeze acest orificiu intern din colul uterin. De ce se întâmplă asta? La ce se datorează asta? Deci, țesutul ăsta glandular din interiorul colului uterin se vizualizează atunci când avem un exces de estrogen pe fond hormonal. Și lucrul ăsta se poate întâmpla atât la fetițele tinere care încă nici nu au avut viață sexuală sau la femeile care încă nu au născut, la femeile care au născut și asta nu înseamnă că este o problemă. Da? De exemplu, unele femei care administrează contraceptive orale combinate, acestea la fel pot avea așa o ectopie. Deci rana asta pe col care se vizualizează se numește ectopia colului uterin, care de fapt poate fi o stare absolut normală a colului uterin. Important este testul PAP și nu ceea ce vedem cu ochiul liber. Deci nu este corect să spunem că iată, am văzut colul uterin, acolo este o rană și gata, cu ea trebuie ceva să facem. Nu, important este testul PAP. Bine, am spus câteva cuvinte despre ce înseamnă erozie. Da? Erozia, corect, o numim ectopia colului uterin. Și iată, în imaginea de mai sus o să vedem un uter, unde vine colul uterin și este reprezentat cu roșu țesuturile, celulele acestea despre care vă spuneam. Da? Iată, este interne, se numesc glandulare care sunt într-un singur strat despre care am vorbit anterior. Și ele continuă cu celulele din uter, în partea superioară, iar la ieșirea în vagin, acestea sunt acoperite, iată, de celulele squamoase care sunt situate una peste alta. Și dacă noi o să privim drept înainte, atunci noi o să vedem că iată colul uterin arată în felul următor, iar aici este orificiul intern, unde țesutul ăsta glandular se limitează doar aici. Da? Iată, imaginea asta, să zicem, ar fi compatibilă cu asta de jos, sau dacă ar fi un pic mai mult țesut glandular pe aici, atunci, iată, s-ar vizualiza acest țesut glandular aici și țesutul epitelial. În următoarea imagine avem uterul și țesutul ăsta glandular care iese un pic în afara uterului. Iată, da? Și se vizualizează așa cu roșu, frumos, mai aprins, iar țesutul din partea vaginului din mai multe straturi care încearcă să-l acopere și arată asta în felul următor. Deci, uneori, de exemplu, la femeile care au născut, din cauza că colul uterin în timpul nașterii se dilată, iese bebelușul, iar după asta toate organele se refac la loc, da? Și atunci când ele se refac la loc, încet, încet se contractă, se strâng,
pentru ca să revină la forma lor inițială. Păi iată, când ele se refac la loc, din păcate, nu tot timpul lucrul ăsta se întâmplă într-atât de simetric, ideal, cum a fost înainte de naștere. De aceea, uneori se poate forma un ectropion. Și acest ectropion s-ar asemăna cu erozia, doar că el poate să fie, de exemplu, doar pe partea de sus sau lateral sau doar pe partea de jos, se vede, iată, această rană micuță. Acesta este numit un ectropion și acesta la fel este o stare absolut normală, benignă a colului uterin, care poate apărea la femeile care au născut sau femeile care au avut careva intervenții pe colul uterin. Cum ar arăta colul uterin la diferite etape de vârstă a femeilor? Deci, femeile tinere de vârstă reproductivă, cum am spus, pot avea un col uterin, iată cum este aici, da? Și el să fie alb, lucios și doar la intrare, să aibă orificiul la intrarea în uter. Iar în partea asta avem un col uterin unde ar fi, iată așa, o rană, o erozie așa mai accentuată, cu roșu mai aprins. Deci acesta la fel este un col uterin absolut normal la o femeie de vârstă reproductivă, dar aceasta a născut. Deci aici avem un col a unei femei care nu a născut, aici avem un col uterin la o femeie care a născut. Și în ambele cazuri, acestea sunt absolut normale. Și la fetițele care nu au născut sau la femeile care nu au născut, colul uterin la fel poate să aibă o rană, da? Cum am numit-o, acea ectopie, la fel poate să fie prezentă și acest lucru la fel o să fie în regulă. Pentru că sunt estrogeni, da? Noi spunem că această ectopie depinde de estrogeni. Aici avem câteva imagini cu col uterin în sarcină și în alăptare. Deci aici o să vedem un col uterin la o femeie care alăptează. Și îl vedem că este nu chiar așa un roz mai pal, dar pe alocuri mai este mai roșietic și poate ar părea mai uscat. Bine, nici nu se vede, dar în timpul alăptării, femeia nu are estrogeni ca în cazul în care ea nu ar alăpta. Și atunci, din cauza lipsei de estrogeni, mucoasa este mai uscată, mai atrofiată și uneori poate ar aduce către un col uterin pentru o femeie în menopauză. Vorbim un pic mai târziu ce cu colul uterin la femeile în menopauză. Bun. Ce sunt aceste două coluri uterine care le vedem aici? Aceste coluri uterine sunt la femeile gravide. De aceea nu se recomandă să se facă careva investigație pe col uterin la femeile gravide. Pentru că în mod fiziologic și normal așa a creat natura, ca colul uterin și dintre organele genitale interne a femeilor gravide să, în primul rând, să capete altă culoare. Ele devin violacee la culoare, tocmai așa, un violet aprins, pentru că toate țesuturile se îmbogățesc cu sânge, pentru ca să fie păstrată această sarcină și să fie dusă până la capăt. De aceea, organele genitale au o culoare așa mai violacee. Mai există așa numită reacție deciduală. Atunci când, iată, dacă o să vedem aici așa, parcă este cum crescut ceva, da? Pe acest orificiu intern, aceasta ar fi așa o rană mare frumoasă, o ectopie, și aici avem așa parcă o concrescență. Deci aceasta se numește reacție deciduală în sarcină a colului uterin. De aceea nu se recomandă efectuarea testului PAP la femeile gravide, pentru că ea poate da reacții fals negative sau fals pozitive. Un alt moment este tot ce vedem aici cu alb, și iată aici așa parcă mai transparent alb, acesta este mucusul și eliminările care se formează în sarcină într-o cantitate mult mai mare. De aceea noi nu, în niciun fel nu spunem că aceste eliminări sunt patologice. Ele sunt mult mai multe în sarcină, iarăși ca un reflex de protecție, așa este construit corpul nostru și de aceea de multe ori, așa de multe eliminări pot să ne încurce la colectarea testului PAP. Iarăși, de ce nu se colectează testul PAP la graviduțe?
Așa, ectropionul despre care v-am povestit un pic mai sus, deci da, iată, el poate avea diferite dimensiuni. Să zicem aici, el este așa simetric rotund și are asta dimensiuni. În imaginea asta vedem că pe partea de sus el este mai lărgit, iar pe partea de jos este un pic mai mic. Da? Pentru că când s-a strâns colul uterin înapoi, pe o parte el s-a strâns mai mult, pe alta a rămas un pic în afară. Ăsta este ectropion clasic, o stare absolut benignă și firească a colului uterin după ce femeile au născut. Și aici avem unul încă mai mare, un ectropion care se răstrânge aproape peste partea dinspre vagin, da? Vedem limitele lui tocmai din așa în partea de sus și în partea de jos bine. Deci la ce ar putea să încurce acest ectropion? Este la faptul că femeile pot să prezinte mai multe eliminări. De ce se întâmplă lucrul ăsta? Pentru că partea asta de țesut squamos, da? Care are mai multe straturi unul peste altul, este din vagin. Țesutul ăsta uniglandular, dintr-un strat care este format din țesut glandular, este mai sensibil. În vagin noi știm că avem pH-ul acid. Din cauza asta, pH-ul ăsta acid face ca țesutul glandular să fie cumva să reacționeze la el și să devină mai roșu, mai inflamat și iată el să producă mai mult mucus, mai multe eliminări pentru ca să-l protejeze. Iar ăsta țesut are tendința încet să crească și să vină peste el să-l acopere. De aceea, iată, tot procesul ăsta se numește metaplazie. Și de aceea, până când femeia ajunge în menopauză, tot acest ectropion încet se acoperă, până când femeia ajunge în menopauză, deja tot colul uterin este acoperit cu țesut squamos. Deci noi nu o să găsim nicio femeie în menopauză care să aibă rană pe col. Deci aici vedem 3 imagini cu 3 coluri uterine, unde sunt reprezentate cu orificiul intern, dar în niciunul nu o să vedem vreo ectopie sau rană pe col. Iată, în această imagine, noi, de exemplu, putem vedea această margine unde cândva ar fi fost ectopia, până unde, da? Și aici, încet cu încetul, s-a epitelizat aceasta. Astfel, nicio femeie în menopauză nu să aibă rană pe col. Însă, la femeile în menopauză, din cauza lipsei de estrogen, mucoasa vaginului și a colului uterin se va atrofia. Și aceasta devine foarte subțirică, într-atât de subțire încât se pot vizualiza vasele. Iată aici foarte bine se vede asta. Și iată aici microvase, ele se văd. Mucoasa este subțire, foarte repede poate sângera. De ce uneori la femeile în menopauză, atunci când ele au o atrofie a mucoasei foarte accentuată, asta se numește vaginită atrofică în menopauză și e cam dificil de colectat testul PAP, atunci se recomandă un tratament local cu estrogen în doză mică pentru ca să îmbogățească mucoasa vaginală și mucoasa colului uterin ca să putem colecta testul PAP. În cazul următoarelor 2 imagini, aici o să vedem un col uterin. Iată, asta este colul uterin, dacă vedeți, da? Și mai jos, iată, colul uterin. Acest col uterin, parcă ar părea că imaginile astea sunt așa de nu frumoase și cumva te uiți la ele și te gândești automat că sunt niște coluri absolut patologice și nu sunt ok. Dar așa cam arată un col uterin la femeile gravide. Și iată de ce testul PAP, de exemplu, nu se face atunci când femeia este gravidă, mai ales de rutină. În timpul sarcinii, colul uterin și, în genere, organele genitale interne se fac de o culoare nu roz, cum am văzut pe prima imagine, dar ele devin tocmai violacee. Pentru că așa fiziologic se întâmplă în timpul sarcinii și țesuturile se îmbogățesc cu vase, ele devin mai parcă cianotice.
Un alt moment care survine în timpul sarcinii este așa numită reacție deciduală. Da? Iată, o să vedem aici unde este săgeata asta cu albastră, parcă am avea așa o bucățică de carne crescut un pic mai mult, da? Un polip sau țesutul ăsta este proliferat mai mult. Aceasta se numește reacție deciduală a corpului uterin în timpul sarcinii, care este o reacție absolut fiziologică și normală, ca organismul a creat, deci este creat așa, ca să ofere un fel de reacție de protecție și de păstrare a sarcinii și pentru asta să aibă toate condițiile optimale. Aici mai sus o să vedem tot ceea ce se vede aici cu alb, acestea sunt mucus și eliminări, care iarăși în timpul sarcinii sunt mult mai multe decât în mod normal la o femeie negravidă. Deci, de aceea, în sarcină, noi nu examinăm colul uterin, noi nu facem testul PAP, din simplu motiv că acesta poate să dea un rezultat fals pozitiv, fals negativ, unul care este nesatisfăcător. Și la femeile graviduțe se face testul PAP doar în cazul în care femeia a avut o problemă, să zic eu, de ordin așa mai serios sau mai sever, imediat înainte de a rămâne gravidă. Doar în cazurile astea și atunci se face doar în trimestrul 2 de sarcină. Dar iată așa arată colul uterin la femeile gravide și iată așa este un col absolut normal. În următoarea imagine vreau să vă arăt o altă etapă sau un alt tip de col uterin la altă etapă a vieții femeii. Ectropionul. Ce înseamnă asta? Iată, vedem aici un col uterin cu rană mare, aici unul și aici vedem că tocmai rana asta se extinde, practic ar veni tocmai peste partea de peste marginea a vaginului spre uter. Și ce înseamnă ectropionul ăsta de fapt? Ectropion apare de cele mai deseori la femeile care au născut, la care colul uterin s-a dilatat în timpul nașterii, copilașul a trecut pe acolo și acest col uterin el trebuie să treacă înapoi, să zicem, da, să se strângă, să se micșoreze la mărimile care le-a avut înainte de travaliu. Deci, și când se întâmplă acest lucru, acel epiteliu care s-a aflat doar în canalul cervical, el nu se va strânge perfect înapoi așa cum a fost. Și din această cauză, o parte din partea internă a colului uterin va fi în afară. Uneori putem să întâlnim la femei ectropion sub forma, deci aici este extins tot colul uterin, dar uneori poate să fie, de exemplu, doar partea de sus, adică asimetric, sau doar partea de jos, sau doar dintr-o parte să fie țesutul ăsta vizibil. Acesta apare din cauza că după naștere, după ce colul uterin, după ce fibrele musculare s-au strâns, s-au contractat și au revenit la formele inițiale, deci o parte din acesta a rămas în afară. În următorul slide vedeți un col uterin a femeilor în menopauză. Iată cam așa arată un col uterin a unei femei în menopauză. Deci, da, rana aici noi nu vedem, da, nu putem să vedem o rană, dar nici nu putem să spunem că colul ăsta este cumva asemănător cu acel roz frumos care noi l-am văzut pe primul slide. Deci, după cum vedem, așa, mucoasa asta parcă ar fi un pic așa roșietică, pe alocuri se văd vase, aici în general se văd vasele foarte bine, mai sunt niște punctișoare roșii, unde este mai pal, unde este mai roșu, dar parcă vedem că stratul ăsta deasupra este într-atât de subțirel încât se văd, iată, vasele. Iată ce în imaginea asta se vede cel mai bine. Așa arată mucoasa atrofiată în menopauză. De ce atrofiată? Pentru că în menopauză nu se mai secretă hormoni, da? Estrogenul. Din cauza asta, niciodată la o femeie în menopauză noi nu o să vedem acea rană pe col uterin. Iată unde în imaginile celelalte sau chiar și unde era ectropionul. Deci chiar și la femeile care când au fost în vârsta reproductivă,
ele aveau ectropion. Iată, în imaginea dată, de exemplu, aici se vede bine, iată, unii arăt eu cu săgeata, da? Acesta este o delimitare care înainte ne arată că aici a fost o rană. Însă din cauza că pe parcursul anilor această rană are tendința să se epitelizeze, adică epiteliul ăsta din vagin să vie deasupra, să-l acopere ca și cum să-l protejeze. Încet, încet, până femeia ajunge la menopauză, rănile acestea se acoperă, se epitelizează, se transformă așa de parcă nu a mai fost nicio rană acolo. Iată, tot procesul ăsta se numește metaplazie. De ce zic metaplazie? Pentru că poate cineva din voi câteodată când a făcut testul PAP, i-a venit în rezultatul testului PAP zonă de metaplazie matură sau imatură, zonă de juncțiune, iată așa noțiuni. Deci, metaplazia, de fapt, este un proces absolut fiziologic și normal în care are loc, deci, acoperirea acestei răni cu epiteliul din vagin cu scop de protecție. După cum vedeți, iată, toate aceste tipuri de coluri uterine care vi le-am arătat până acum reprezintă etapele prin care trece colul uterin în viața unei femei. Bine, uneori se poate întâmpla că, de exemplu, o femeie să aibă toată viața ei un col uterin fără rană pe el sau fără ca țesutul ăsta glandular dinăuntru să fie vizibil. Da, asta mai rar, dar de cele mai deseori toate femeile au un col uterin care trec prin toate aceste etape. Da? Mai întâi poate fi roz care și nu prezinte nicio rană, mai apoi odată cu nu știu, cu nașterea, cu luați contraceptive, cu un exces careva de estrogen, acolo se formează rana asta pe col, adică iese țesutul ăsta glandular un pic în afară. După asta, corpul are tendința să îl acopere, să metaplazeze, să-l acopere cu țesut obișnuit normal, până când femeia ajunge în menopauză, atunci când nu mai sunt estrogeni și colul se atrofiază și arată în felul următor. Deci toate aceste coluri uterine sunt coluri absolut normale. Am să repet asta de multe ori pe parcursul webinarului pentru ca să înțelegem că colurile uterine de fapt pot fi foarte diferite, dar asta nu înseamnă că noi putem pune o diagnoză doar după aspect. Trebuie luat în calcul și alte momente. Deci care sunt factorii care ar putea afecta colul uterin, sănătatea lui, starea lui? Sunt aceste condiții patologice sau vremelnice sau benigne? Deci, care sunt acestea? Deci, primul lucru sunt infecțiile, despre care am menționat și la început. Cel mai mult colul uterin poate suferi din cauza infecției cu HPV. De ce HPV? Da, cum știm, pentru că testul PAP se face din considerentul ăsta, pentru că 8-9 persoane din 10 vor contacta măcar un tip de HPV pe tot parcursul vieții, iar femeile sunt foarte susceptibile pentru că papilomavirusul trăiește anume în celulele de pe colul uterin. Și iată aici este treaba mai interesantă, pentru că anume acolo unde este rana pe col și unde are loc epitelizarea acesteia, da, ceea ce am numit eu metaplazie, iată anume acolo și are tropism acest virus. Deci el nu-l putem găsi în sânge, noi nu-l putem găsi în alte tipuri de celule. Noi să-l găsim doar acolo. Și când se colectează testul PAP, este foarte important ca specialistul, moașa, asistenta, cine colectează acest test PAP, trebuie să cunoască anatomia asta și momentul ăsta fiziologic, pentru că cel mai corect testul PAP o să arate dacă el este colectat anume din zona asta unde are loc epitelizare. Un alt tip de infecții la care colul uterin este foarte susceptibil sunt infecțiile sexual transmisibile. Despre fiecare în parte am să vă arăt câte o imagine ca să înțelegem totuși că colul uterin poate să arate diferit în dependență de aceste infecții. La fel, colul uterin este foarte susceptibil pentru fluctuațiile hormonale. De exemplu, pot apărea polipi a colului uterin, așa cum pot apărea polipi în uter, așa pot fi și pe colul uterin. Polipii sunt
la fel de diferite dimensiuni, dar sunt absolut benigne. Și atrofia, despre care am menționat că se poate întâlni în menopauză sau în cazul femeilor care alăptează. Sau atrofia mai poate apărea în cazul femeilor care au careva boli autoimune și pentru care ele primesc un tratament cu steroizi. Da, cu prednizolon, cu dexametazon, iată femeile care primesc astfel de tip de hormoni, la ele mucoasa va fi atrofiată. În urma anumitor proceduri pe col, dacă a suferit o ardere, înghețarea celulelor de pe colul uterin, ceea ce se practica foarte mult generațiile trecute. Iată, dacă noi o să întrebăm mămicile noastre, practic fiecare din ele a avut măcar o ardere pe colul uterin. Pentru că așa se practica atunci, pentru că mai puțin se cunoștea despre patologia colului uterin și anumite momente legate de HPV-infecția. Și endometrioza. Deci noi despre endometrioză cunoaștem din punct de vedere a unei patologii care poate afecta sistemul genital și tot timpul ne gândim la uter, la ovare, la trompe, dar mai puțin la colul uterin. Dar din păcate endometrioza poate să se găsească și pe colul uterin. Care sunt, deci, aceste stări patologice a colului uterin? Infecțiile, condiloamele colului uterin, polipia colului uterin, endometrioză, leucoplachie, stenoză, stări precanceroase a colului uterin și cancer de col uterin. Despre toate vorbim pe rând un pic mai treptat, da? Deci, iată aici o să vedeți câteva imagini cu infecțiile colului uterin. Îmi place prima imagine, deci, pentru că așa arată un col uterin atunci când este o infecție cu trichomonas. Trichomonas, care este o infecție sexual transmisibilă. Deci, colul uterin arată ca căpșuna, așa și o găsim și în literatură. Bine, acum o să zicem că nu toate femeile care au trichomonas, la toate colul uterin o să arate așa. Pentru că el să ajungă să arate așa, trebuie să treacă o anumită perioadă de timp și ca acest trichomonas să nu fie tratat, pentru că de obicei el dă careva simptome, infecția asta. Și femeia se adresează la medic pentru că are usturimi, are disconfort, are eliminări urât-mirositoare și foarte abundente. Și atunci ea se adresează la medic, îi dă tratament și lucrul ăsta trece. Însă, din păcate, pot fi cazuri când această infecție să rămână cumva subacută. Deci ea dă careva simptome, ele nu sunt într-atât de accentuate, femeia nu se adresează la medic, mai face băițe interne, mai face dușuri, mai folosește careva supozitorii sau tampoane care poate nu au nicio legătură și nu au efect terapeutic asupra infecției cu trichomonas și iată așa, treptat, infecția asta stă mai mult timp și colul uterin se transformă și arată în felul următor. Și am să vă spun și mai mult, că chiar dacă după asta infecția cu trichomonas este tratată, colul uterin sub formă de căpșună, da, cu toate punctulețele pe care le vedeți, poate rămâne pe viață, chiar și la femei în menopauză. Eu, în practica mea, am avut femei în menopauză care nu aveau infecție, dar care au suportat o infecție de lungă durată în perioada reproductivă și iată, ea fiind în menopauză, a rămas cu așa un col uterin. În următoarea imagine o să vedem un col uterin unde sunt multe eliminări albicioase, ele mai pot fi și brânzoase, așa cu un aspect ca bucățele de brânză și cu o culoare galben-verzuie. Deci așa arată candida pe colul uterin. Candida nu este o infecție sexual transmisibilă, dar candida poate afecta nu doar vaginul, dar și colul uterin. O altă patologie infecțioasă a colului uterin este cervicita. Cervicita, de fapt, din latină se traduce ca inflamația colului uterin, dar de cele mai deseori ea apare din cauza infecțiilor sexual transmisibile. Prin ce se deosebește ea? Deci, în primul rând, colul uterin va avea o culoare roșie aprinsă. Atunci când medicul va încerca să atingă colul uterin, acesta va sângera. De obicei, femeile care au o cervicită accentuată, ele vor prezenta sângerări după actul sexual. Atunci când această femeie va fi văzută la fotoliu,
Deci, colul uterin va fi dureros și sensibil dacă va fi atins. Și numai decât vor fi infecții, și numai decât vor fi sângerări după actul sexual sau după ce va fi văzută la fotoliu sau chiar dacă femeia pune, de exemplu, un tampon în timpul menstruației. Și eliminările vor fi urât mirositoare. De multe ori, sau unei bacterii care se transmite sexual, cărei îi place colul uterin, este chlamydia. Chlamydia trăiește în colul uterin. Și aceasta de multe ori poate fi asimptomatică. Adică nu neapărat dacă femeia achiziționează chlamydia, ea să prezinte deodată careva simptome, eliminări, disconfort, mâncărimi. Deci colul uterin arată careva semne de inflamație, nu neapărat să fie atât de accentuate și iată chlamydia asta trăiește, acolo trăiește mult și bine până când nu se mai asociază careva alte simptome și mergând la medic, specialistul îi indică femeii să facă această investigație aparte. În general, de exemplu, în Statele Unite ale Americii se face un screening pentru infecție cu chlamydie. La fiecare femeie până la vârsta de 25 de ani, anual se face screening la investigația chlamydiei din colul uterin. Cu părere de rău, la noi asta nu se face, totuși este, să zic eu, o investigație, nu știu dacă putem să o numim foarte costisitoare, dar costisitoare. Să zicem, la centre private, investigația la chlamydie din colul uterin, împreună cu gonoree, pentru că de cele mai deseori în infecția cu chlamydie se asociază și infecția cu gonoree, deci din toate infecțiile cu chlamydie, 60%, la 60% se asociază și gonoreea. De asta ele sunt cumva puse ca ambele să fie investigate. Deci la centrele private această investigație nu știu, ajunge poate până la 500 de lei, 400 și ceva de lei, totuși o investigație costisitoare la noi nu se face de rutină, cu părere de rău. Și ea poate fi transmisă mai departe partenerului. Partenerul la fel poate să nu prezinte niciun simptom și el să aibă infecție cu chlamydia, dar habar să nu aibă că ea este și iată așa are loc ping-pongul ăsta de transmitere a infecțiilor. Mai sunt și alte tipuri de infecție care la fel se pot găsi în căile genitale și pe colul uterin. De exemplu, tuberculoza colului uterin. Iată aici în imagine aveți un col uterin clasic care suferă de infecție cu tuberculoză. Noi cumva cunoaștem că tuberculoza este o infecție care afectează doar plămânii, da? Așa știm noi, că dacă tușim, sub febrilitate, dacă tușești mai mult de 3-4 săptămâni, dacă ai subfebrilitate, ar fi bine să mergi la medic să vezi dacă, Doamne ferește, nu este o tuberculoză la plămâni. Dar cu părere de rău, sunt situații când tuberculoza poate să afecteze și alte organe. De exemplu, organul genital reproductiv al femeii. Și aflându-se pe colul uterin, ea arată în felul următor. Mai este, de exemplu, și așa situații când poate să fie herpes genital pe colul uterin. Nu neapărat că herpesul să iasă doar pe organele genitale externe. Deci erupții herpetice se pot găsi și pe colul uterin. În imaginea dată o să vedeți și condiloame. Am vorbit despre HPV infecția care ar putea cauza leziuni precanceroase, dacă vorbim de tipurile cancerigene. Dar dacă ne referim la tipurile de HPV care provoacă condiloame sau meci pe corp, da, sau în regiunea organelor genitale externe, care de multe ori pot fi foarte supărăcioase, deci aceste condiloame pot apărea și pe colul uterin și ele arată în felul următor, după cum le vedeți pe imagine. Deci, iată, așa, niște depuneri albe, dense, care nu, dacă o să încercăm să le ștergem cu tifonaj sau cu careva instrumente, ele nu se vor șterge. Iată, aici este pe colul de mai jos, o să vedeți niște condiloame mult mai accentuate și mult mai răspândite și mult mai mari, sau pot fi mai puțin accentuate, dar ele sunt.
Deci trebuie să ținem cont de un lucru, că condiloamele sunt cauzate de HPV care nu este cancerigen, da? De tipul 6 și 11. Însă, asta nu înseamnă că dacă colul uterin are condiloame, el are doar aceste tipuri de HPV. Adică ele se pot asocia, pot fi prezente și tipurile cancerigene. De ce este important ca femeia să facă testul PAP cu regularitate? Da? Câteva cuvinte despre HPV și condiloame. La circa 90% dintre persoanele infectate cu HPV care au negi sau au aceste condiloame, se identifică tipurile 11 și 6. Perioada de incubație a infecției cu HPV poate dura de la câteva săptămâni până la câteva luni sau până la câțiva ani și ele se pot asocia cu tipurile cancerigene. De ce e important să cunoaștem că perioada de incubație poate dura și până la câțiva ani? Pentru că tot mai mult ultimele studii ne arată că acest virus, papilomavirus, poate sta în corpul omului într-o stare inactivă. Deci el nu dă simptome și noi nu putem detecta prin investigații. El nu se arată la investigații, dar la un anumit moment, atunci când careva factor, un trigger, acționează asupra corpului, scade imunitatea, nu știu, se asociază careva alte boli, stres puternic. Deci lucrurile astea fac ca HPV-ul să se activeze și din stare inactivă să se facă unul activ și iată să apară și condiloamele sau stările precanceroase. O altă condiție benignă despre care vă povesteam este polipul. Iată, aici o să vedeți colul uterin. Iată, asta, așa, un fragment de col uterin. El este foarte mărit, da? Ca să se vadă mai bine cu intrarea orificiului intern și iată acest polip. Polipul colului uterin poate fi diferite dimensiuni. Iată, asta este unul micuț, aici avem unul mai mare. Deci polipii, în general, sunt niște structuri care sunt hormonal dependente. Atunci când femeia prezintă polipi uterini, care se află în corpul uterin înăuntru, sau polipi a canalului cervical a colului uterin, tot timpul suspectăm un exces de estrogen. Deci de undeva acești polipi, din cauza excesului de estrogen, ei se formează. Ce trebuie să cunoaștem despre polipii din colul uterin este faptul că ele sunt condiții benigne. Un moment. Al doilea moment, atunci când avem un polip în colul uterin, el nu trebuie cumva ignorat, dar numai decât se face testul PAP și numai decât femeia trebuie să facă o colposcopie și o ecografie a organelor pelvine. Și explic de ce. Pentru că uneori polipii din corpul uterului pot să fie într-atât de lungi că ei să ajungă până în colul uterin și să iasă în afară. Deci, uneori, acest polip poate să aibă originea nu din colul uterin, dar din uter. Dar pentru asta trebuie să facă femeia o investigație, o ecografie, pentru ca să ne asigurăm că acest polip deci este din colul uterin și nu din uter. Și alt moment la care trebuie să atragă atenție specialistul la care merge această femeie și femeia, este că pe lângă colectarea testului PAP, orice femeie care are polip acolo uterin trebuie să facă colposcopie. Pentru că uneori, de exemplu, dacă piciorușul la polipul ăsta vine un pic mai sus și el nu se vede așa, deci noi nu putem vedea, el poate ascunde careva modificări mai severe în celulele colului uterin. Și de aceea este recomandat ca totuși să fie făcută și colposcopie ca să se vizualizeze foarte bine toată regiunea, să nu se depisteze careva leziuni mai serioase. Endometrioza colului uterin. Deci, iată aici avem o imagine, iată este colul uterin, aici este orificiul care intră în cavitatea uterului și aici avem așa o formațiune violacee care parcă s-ar afla așa sub epiteliu, deci acesta este un focar endometrial. Colul uterin, la fel, poate să prezinte focare de endometrioză. În cazul ăsta aici este doar un singur focar, dar de obicei poate să mai întâlnească sub
structuri așa mai mici, multiple, pe toată suprafața colului uterin. Femeia, la fel, poate avea endometrioză și pe colul uterin. În slide-ul de mai jos vedeți două imagini cu stenoza colului uterin. Deci, de ce totuși ar avea asta vreo importanță sau nu și cum ar afecta sănătatea în genere această stenoză? Deci, iată, în această imagine, iată, asta este colul uterin, da? Aici ar trebui să fie orificiu care intră înăuntru și merge spre uter. Iată, orificiul ăsta este aici, așa de micuț. Și tot acest țesut alb deasupra este un țesut cicatricial. Același lucru se vede și aici. Iată, toate aceste striuri albe sunt striuri de cicatrici și orificiul este foarte, foarte micuț, care permite doar fluxul menstruației să fie eliminat. La ce încurcă el? Deci, de multe ori, cum am mai repetat mămicilor noastre mai mult, li se făcea arderea asta pe col uterin. Și se ardea, se îngheța, de nenumărate ori sunt femei care chiar repetau procedura de câteva ori. Deci, primul risc care există este faptul că dacă se face acest lucru la o femeie nenăscută, cicatriciul ăsta se poate face într-atât de pronunțat încât pe urmă, când această femeie o să vrea să rămână gravidă, aceste cicatrici stenoza, îngustarea acestui canal va încurca la spermatozoizi să ajungă în uter și mai departe pentru fecundarea ovulului. Și sunt situații când, de exemplu, bine, la femeile născute trebuie, de exemplu, ea are o patologie, să zicem, mai serioasă sau o stare precanceroasă mai serioasă, unde se ia biopsie, unde se face excizie. Deci am să vă spun că în comparație cu arderea care se făcea înainte și cu ceea ce se face acum de înlăturarea acestei zone afectate, chiar dacă aici se înlătură o parte mai mare, oricum colul uterin rămâne mai permeabil, mai sănătos și mai bun pentru a concepe o sarcină. Iar ceea ce se făcea înainte, iată, se soldează cu așa tipuri de col uterin. Și iată, eu ca medic care primesc în fiecare zi zeci de pacienți la consultație, foarte multe femei care acum se află în menopauză, deci care ar fi de vârsta sau de generație, de exemplu, a mamei, da? Ele cam au așa col uterin. Practic, multe din ele au avut arderea asta pe col. Al doilea moment la ce încurcă această stenoză în urma procedurilor este faptul că ulterior, din cauza că se formează această cicatrice și canalul ăsta se strânge cumva, este cam greu de colectat corect testul PAP. Pentru că, cum am spus, da, de unde trebuie să colectăm testul PAP? Testul PAP trebuie să-l colectăm de acolo de unde țesutul ăsta dinăuntru s-a acoperit cu țesut din vagin, da? Iată zona asta de metaplazie. Din cauza că aici s-au făcut cicatrici, da? Aici nu mai este țesut de cel care ar fi clasic când se acoperă rana. E cam greu de luat sau de colectat citologie și s-au întâmplat cazuri când, pentru ca să vedem cu certitudine și cu siguranță că femeia asta nu are o leziune pe col uterin, să se facă colposcopie și cu ajutorul anumitor instrumente de genul ăsta, care se numește trocar, să fie cumva așa, marginile astea întoarse așa pe față ca să se vadă bine ce este acolo. Iată de ce, totuși, intervențiile pe col uterin care nu sunt justificate nu trebuie făcute. Mai spun asta încă din motiv că de multe ori la clinici private la noi se practică astfel de măsuri sau astfel de intervenții. Atunci când femeia sau o fată tânără sau femeie, nu contează, face testul PAP și acolo vin schimbări de gen ușor, să zicem, astfel sau altfel, atunci, mă rog, medicii cumva propun ca să se ardă colul ăsta sau să se taie deodată. Deci nu vă grăbiți să faceți ceea ce până când nu este prea justificat. Da? Deci
nu e chiar bine, pentru că totuși sunt anumite ghiduri, este medicina bazată pe dovezi care spune ce și cum trebuie de făcut în anumite situații. Nu trebuie să ne grăbim. Uneori femeile sunt într-atât de panicate că lor le spun că ai o stare precanceroasă, că dacă nu ai să o tratezi, ai să faci cancer. Nu mai stau lucrurile chiar așa, deci până la apariția cancerului este nevoie să treacă cam în mediu vreo 10 ani. De aceea, dacă o să fiți diagnosticată cu ASCU sau o SIL, asta încă nu înseamnă că trebuie imediat să tratați. De obicei, aceste schimbări trec de la sine și nu neapărat că imediat trebuie să faceți ceva cu acest col uterin. Bine, în cazul în care avem modificări severe sau chiar, Doamne ferește, un cancer de stadiul 1 sau stadiul cel mai ușor, atunci acolo este altă abordare și punem bine pe balanță ce trebuie mai bine să facem. Dar când sunt modificări de genul ăsta, nu vă grăbiți să faceți careva intervenții pe col uterin. Aici mai am o imagine unde sunt diferite, iarăși, tipuri de col uterin. Vreau să vă le mai arăt încă o dată pentru ca să înțelegem poate mai bine. Da? Iată, în prima imagine o să vedem iarăși un col uterin absolut normal, nulipar înseamnă femei care încă nu au născut, la care orificiul ăsta din interior este micuț. Și iată, o să vedeți că ceea ce se vede cu roșu aici este acel țesut glandular din interior și iată, el poate să stea aici sau poate să iasă în afară, cum avem următoarea imagine și acesta iarăși este un col uterin absolut sănătos. Aici avem un col uterin sănătos la o femeie care a născut. Multipare înseamnă femei care au mai mult de 3 nașteri. Iată, așa arată un col uterin la unei femei care a născut. De ce arată așa? Pentru că el deci a fost, s-a dilatat, s-a strâns, s-a dilatat și deci oricum orificiul ăsta nu poate să rămână chiar așa ca pe prima imagine. În următoarea imagine o să vedem un col uterin la o femeie care este în menopauză. De obicei, iată, el arată așa. Iată, primul rând de imagini e ceea ce v-am arătat eu la început, etapele prin care trece un col uterin. El poate să arate așa inițial, dar poate inițial chiar și așa să arate. Da? Și pe urmă, treptat, femeia naște, trece prin nașteri, prin alte diferite proceduri și iată, ea ajunge în menopauză, când în menopauză colul uterin nu are nicio rană deasupra și este, iată, de așa o culoare. Mai jos o să vedeți, aici este un col uterin, ceea ce ațișoarele astea cu alb sunt ațele ghid a steriletului. Așa arată un col uterin, în uterul căruia este un sterilet. Iarăși o să vedeți, da? Asta este ectopia, această rană, cum spunem noi, da? Asta este țesutul care acoperă colul uterin din vagină, acesta vine din interiorul uterului. Un col uterin sau un mediu sănătos unde se află colul uterin trebuie să aibă o culoare roz pală, iată cum vedeți pe această imagine. Sau aici, da? Acesta este un col absolut sănătos, chiar dacă aici avem ectopie. Așa, următorul col, aici o să vedem multiple așa particularități albe. Ele pot fi așa micuțe, dar pot fi și mai mari, să zicem, așa de dimensiunea unui bob de mazăre. Aceștia sunt chisturi nabote. Multe dintre femei pot să audă de aceste chisturi în timpul când femeia este văzută la fotoliu sau dacă se fac ecografii pelvine și medicul ecografist spune că aveți la colul uterin chisturi nabote sau chisturi aveți. Deci ce sunt cu aceste chisturi? Acestea sunt niște formațiuni absolut benigne, deci nici nu sunt formațiuni, dar sunt, iată, țesutul ăsta glandular a fost astupat deasupra cu epiteliu și înăuntru a rămas, iată așa, să zicem eu, o bulă, da, micuță. Ea poate fi de dimensiunile acestea, micuțe, cum vedem pe imagine, sau chiar și până la dimensiunea unui bob de mazăre și sunt absolut benigne, ele nu trebuie înlăturate, tăiate, arse sau nu știu mai ce. Așa poate fi. Și așa chisturi nabote se pot întâlni de la fetițele nenăscute adolescente până la femeile de vârstă reproductivă mature.
În următoarea imagine o să vedeți un col uterin în care avem un polip micuț. Da? Iată încă un col unde este un polip micuț. Aici vedeți un col uterin unde este stenoză. Aici cu roșu este desemnată intrarea în cavitate, dar iată aceste striuri, iată asta, sunt de fapt cicatricile acestea, stenozele acestea care s-au format și colul uterin nu mai are permeabilitatea aceea care a avut-o înainte de procedură. Aici avem un col uterin care este după tratament. După tratament chirurgical, atunci când a fost o leziune severă, să zicem HSIL, CIN3, CIN2, și iată, leziunea asta, ea se taie, da? Cu o anumită procedură și iată, după procedură, aici tot s-a epitelizat, deci noi putem vedea de unde s-a tăiat și toată porțiunea asta s-a epitelizat și acum aici este țesut absolut sănătos. Aici avem un col uterin din care se elimină niște eliminări mucopurulente, deci eliminări infectate. În următoarea imagine o să vedeți un col uterin care are un condilom. Și ultima imagine este o imagine cu col uterin cu cancer. Deci colul uterin cu cancer arată foarte urât. De obicei, aici deja vorbim despre altă tactică și despre alt gen de adresare. Dar iată, cam așa ar putea arăta colul uterin în diferite etape ale vieții femeii sau în prezența anumitor condiții. Scuze-mă, Iraida, pot să te întreb un pic în legătură cu colul uterin care are chisturi. Spuneai că aceste chisturi sunt absolut normale, adică dacă sunt acolo nu ne speriem, nu există niciun risc să se întâmple ceva? Aceste chisturi sunt absolut normale, cu ele nu trebuie să facem nimic, doar în cazul în care poate să crească un pic mai mari și ele ar deranja sau ar încurca ceva, dar asta se întâmplă în 0,0 cazuri din 100 de femei. Deci cu aceste chisturi nu trebuie să facem nimic. De ce spun asta? Pentru că, iarăși, se mai practică câteodată, iată, ardere la chisturile astea sau enucleiere la chisturile astea, când femeilor li se taie, li se scoate. Pentru asta nu este nicio necesitate. Nu trebuie să intervenim în niciun mod. Mulțumesc. Așa, de ce este important să facem screening-ul de col uterin? Deci, în general, ce înseamnă screening? La noi în țară, deci screening-ul colului uterin se poate face prin testul PAP sau prin investigare la HPV. La noi în țară screening-ul se face prin testul PAP, pentru că investigare la HPV noi nu o avem ca test screening asigurat de stat. În unele țări, deci se face, de exemplu, se poate face doar testarea la HPV odată la 5 ani, sau în anumite cazuri combinarea HPV plus testul PAP. La noi în țară se face doar testul PAP. Cei care vor să facă HPV o fac cumva de sine stătător la centrele private sau se face deja investigarea la HPV atunci când se determină careva modificări în testul PAP. Deci de ce este important să facem acest screening? Pentru că screening-ul colului uterin ajută nu doar, să zicem, la determinarea leziunilor precanceroase a colului uterin, dar atunci când femeia merge la vizită la ginecolog, pentru ca să ia testul PAP trebuie să fie respectate toate condițiile care vorbisem anterior în alte webinare la noi pe pagină, adică să nu fie prezente infecțiile, să nu fie careva proceduri în ajun de a colecta testul PAP, să nu folosească careva substanțe supozitorii, să nu aibă act sexual înainte de a colecta această analiză. Și totuși starea colului uterin poate aduce rezultate fals pozitive sau fals negative în colectarea testului PAP. De exemplu, dacă o să avem o stenoză a colului uterin, pentru aceste femei va fi mai greu să
colectăm testul PAP. Și uneori acest lucru poate să ducă la un rezultat fals negativ. De exemplu, când femeia real poate să aibă acolo înăuntru undeva o leziune, dar din cauza stenozei nu s-a colectat foarte bine testul PAP și atunci el poate să dea că e tot în regulă, când de fapt acolo poate să fie o problemă. Sau, de exemplu, invers, când, de exemplu, femeia are un ectropion sau o erozie de asta așa mai mare, o ectopie mai mare, și cum trebuie de colectat corect testul ăsta, da? Nu se colectează deci dinăuntru, dar trebuie să se colecteze de pe suprafața asta de unde se limitează erozia, pentru că astfel anume acolo vor fi modificările, nu înăuntru. Iar dacă epitelizarea are loc până înăuntru colul uterin și aici e tot curat, atunci testul PAP trebuie să se ia dinăuntru. Acestea sunt niște nuanțe care, bine, ține de specialistul care colectează testul PAP. Dar vi le spun doar din simplu motiv că trebuie să înțelegem că colectarea testului PAP nu este atât de simplă și colectarea testului PAP și rezultatul acestuia depinde și de starea colului uterin, care poate să dea rezultate un pic schimbate. Cum susținem sănătatea colului uterin? Sau cum și de ce trebuie să avem grijă? Primul lucru și cel fără care cumva nu putem susține în genere sănătatea corpului nostru este că trebuie să mergem regulat la medic. Și regulat la medicul ginecolog trebuie să mergem o dată pe an. De multe ori femeile nu se adresează la medicul ginecolog spunând că ele nu au careva simptome, nu le deranjează nimic, ele se simt foarte bine și nu au nevoie. Deci vizitele regulate la medic ginecolog trebuie să fie anual. Următoarea este tratamentul infecțiilor, fie cu transmitere sexuală, fie infecții genitale care sunt la moment. Eu am enumerat infecțiile sexual transmisibile, da? Tricomonasul, clamidia, însă sunt și infecții de genul vaginozele bacteriene recurente. Acestea la fel trebuie tratate. Atunci când avem o gardnerelă, ea nu se transmite sexual, dar ea este acolo și ea dă bătăi de cap. Sau candidele recurente. Bine, atunci când sunt simptome, ele trebuie tratate. Astfel, ținând sau păstrând mediul vaginului curat, astfel putem păstra și sănătatea colului uterin în regulă. Aici am dat exemplu despre care am vorbit și de anterior, despre infecția cu clamidia și despre testul screening care se face în Statele Unite la toate femeile până la 25 de ani. Bine, la noi asta nu se face, dar eu vreau să îndemn cumva toate adolescentele sau fetele care ne privesc, cele care au început viața sexuală și ezită cumva să meargă la medicul ginecolog. Dacă ați început viața sexuală, trebuie să fiți responsabili de sănătatea voastră și odată ce ați început viața sexuală, nu contează ce vârstă aveți, trebuie să mergeți regulat, anual, o dată pe an la medicul ginecolog, cu atât mai mult că adolescenții până la vârsta de 24 de ani sunt cei mai susceptibili pentru infecții cu transmitere sexuală. De aceea nu ezitați să mergeți la medic. Un alt punct important este vaccinarea pentru HPV infecții, screeningul regulat și cezarea fumatului sau lepădarea fumatului. Da? Cum sunt legate acestea împreună? Deci, bineînțeles, la femei care deja sunt de vârstă reproductivă adulte, mai puțin putem ajuta cu vaccinarea, pentru că vaccinarea trebuie făcută cel mai bine și cel mai eficientă este a fi considerată la vârstă tânără, când fetițele fac vaccinarea 10, 11 până la 14 ani. Pentru că cu cât înaintăm în vârstă, cu atât eficacitatea acestui vaccin va fi unul mai mic. Însă, dacă el este făcut la timpul potrivit, el poate ajuta foarte bine și poate preveni și condiloamele și stările precanceroase ale colului uterin. Pentru femeile de vârstă adultă, de vârstă reproductivă, screeningul regulat. Nu contează a avut această femeie vaccin anti-HPV sau nu a avut, screeningul regulat trebuie să-l facă și să meargă la medic pentru testul PAP. Chiar dacă ea are un singur partener, chiar dacă ea nu are niciun simptom, testul PAP trebuie făcut regulat. Iar fumatul influențează asupra eliminării virusului din corp. Da? Cum am spus, HPV foarte des se întâlnește, dar plusul este că acest tip de infecție se poate autoelimina singur de la
o lună, 2 până la 3 ani se poate autoelimina din corp fără ca noi cumva să intervenim. Și iată, este dovedit că persoanele care fumează, bărbați, femei, deci HPV-ul este mai greu eliminat sau chiar deloc nu este eliminat din cauza fumatului. Cât de banal n-ar suna, dar modul sănătos de viață. Deci somnul cât trebuie, alimentația corectă, evitarea consumului și excesului de alcool, deci acest lucru menține nu doar sănătatea corpului nostru, dar și sănătatea colului uterin. Evităm proceduri absolut, absolut care ar putea duce la careva chiar consecințe mai serioase, de exemplu utilizarea tampoanelor chinezești sau dușurile vaginale, care de fapt nu sunt chiar într-atât de inofensive, pentru că spălăm flora vaginală care este în mod normal și atunci mai repede achiziționăm infecțiile sau mai repede dezvoltăm o vaginoză bacteriană. Iar tampoanele chinezești, de ce menționez despre ele? Pentru că tot mai multe femei ultimul timp folosesc aceste tampoane chinezești. Iată, folosești un tampon și toate problemele ginecologice de care le-ai avut, ele toate dispar. Ce de fapt fac aceste tampoane este că provoacă o arsură locală la nivelul vaginului și a colului uterin, care ulterior duc la detașarea la tot sloiul de mucoasă dinăuntru și îl lasă foarte ca o rană mare și susceptibil la mulți alți factori sau infecții. De ce nu utilizați tampoanele chinezești în niciun mod? Și evitarea procedurilor care nu sunt necesare. Cum am menționat și mai sus, arderea colului uterin sau uneori se mai întâmplă că, de exemplu, iată, femeile având rană pe col uterin, din cauza că stratul ăsta este mai subțire și acolo, cum ați văzut și pe alte imagini, mai pot fi și niște vase de sânge. După contactul sexual, această femeie poate avea sângerări. Dar acestea sunt niște sângerări absolut benigne. În foarte rare cazuri se poate indicat unei femei cu o astfel de problemă sau astfel de condiție, că nu e o problemă, e o condiție, să fie ars zona asta de ectropion sau de erozie. Ce trebuie să știți este că dacă dumneavoastră aveți, să zicem, o rană pe col, da? O ectopie a colului uterin, atunci s-ar putea uneori după actul sexual să aveți niște eliminări așa de sânge, dar foarte puține. Și al doilea moment, femeile care au ectopie pot avea eliminări vaginale mai abundente. Și asta nu înseamnă că acolo este o infecție sau este o problemă. Asta se întâmplă din simplu motiv că colul uterin are tendința să se acopere mai mult și mai mult cu epiteliu și să se protejeze. Și din cauza asta acolo se produce mai mult mucus, mai multe eliminări, mai multe secreții și, cum sunt, de exemplu, unele femei care spun, eu am niște eliminări mai abundente și iată tot timpul murdăresc legeria sau trebuie tot timpul să merg cu un absorbant. Deci, bine, primul lucru care trebuie să-l faceți este să mergeți la medic să excludeți vreo infecție, dar trebuie să și cunoașteți că colul uterin care are ectopie sau erozie poate să aibă așa reacție pur și simplu fiziologică la mediul acid din vagin. Și asta nu înseamnă că aveți o problemă. Un alt moment la care vreau să trag atenție este utilizarea diferitor medicamente. Utilizarea locală a interferoanelor, soluții imunomodulatoare, ulei de cătină, probiotice locale, toate acestea nu sunt eficiente în a păstra sănătatea colului uterin. De multe ori, femeile care au erozie pe col sau au careva schimbări la nivelul testului PAP, da, schimbări ușoare sau mai severe, nu contează, le sunt sugerate să administreze soluții imunomodulatoare sau interferoane. Sunt absolut ineficiente, nu sunt dovedite să aibă vreun efect, de ce vă rog să nu le utilizați sau dacă aveți dubii în ceea ce vă prescrie un medic, oricând aveți dreptul la o altă părere. Da? Dacă
nu sunteți de acord sau dacă nu ați primit răspunsuri la întrebări, mergeți pentru consultație la alți medici. De exemplu, multe din femei utilizează ulei de cătină ca tampon. Deci le pun pe un chifonaș, le introduc în vagin și îmblu așa cu tamponașul celea cu ulei de cătină luni de zile. Sau mai grav e atunci când folosesc interferoane, de exemplu, iarăși pe termeni de luni de zile, de ani de zile. Eu, în practica mea, ca medic, am avut situații diferite și de multe ori sărmanele fete, femei, vin, iată, cu așa tratamente prescrise care, de fapt, sunt dovedite a fi absolut ineficiente, ba chiar mai mult, ele pot să aducă mai multă daună decât ceva bun pentru colul uterin și pentru sănătatea corpului în general. Așa, asta e ce am vrut să vă spun despre colul uterin. Au fost foarte multe imagini, foarte multe noțiuni. Dacă acestea au fost neînțelese, vă rog, întrebați, răspundem la toate. Sunt câteva întrebări și în chat, Iraida, dacă vrei să discutăm un pic. Care ar fi simptomele în cazul unei răni pe colul uterin? Poate s-a mai discutat, dar au intrat persoane și mai târziu. Da. Deci dacă vorbim de ectopia colului uterin, cum am spus, da, pentru că așa se numește corect rana asta pe col, deci ce poate să prezinte femeia este că să aibă eliminări mai abundente, eliminări vaginale care s-ar părea că sunt mai abundente și câteodată poate prezenta sângerări după actul sexual. Dar de cele mai deseori aceste sângerări sau vin împreună cu infecțiile locale. De exemplu, dacă femeia a făcut o vaginoză sau o candidă, atunci riscul ei ca această ectopie să sângereze este mai mare pentru că se asociază și infecția. Dar asta ar putea fi din simptomele prezenței ectopiei. Apropo de candida, a întrebat cineva dacă poate duce candida la cancer de col uterin. Cu siguranță nu. 100% candida nu poate duce la cancerul de col uterin. Deci 90% din cancerul de col uterin, 90 și ceva din cancerul de col uterin sunt cauzate doar de HPV infecție. Și se spune că deci aceste leziuni, severitatea lor poate progresa dacă HPV infecția este asociată cu infecții sexual transmisibile la nivelul colului uterin. Deci aici se recomandă tratamentul infecțiilor în colul uterin dacă acestea sunt atunci când sunt și leziuni careva precanceroase. Dar candida cu siguranță nu duce la cancer de col uterin. Candida este un tip de ciupercă care se găsește în mod normal în flora sănătoasă a fiecărei femei. Pur și simplu, în anumite condiții, în anumite cazuri, când femeia este stresată, când a făcut o vaginoză bacteriană, când n-a dormit bine, cât de banal asta n-ar suna, înainte de menstruație pe fond de progesteron, femeile graviduțe, din cauza fluctuații de hormoni, foarte des fac recidive de candidă. Dar cu părere de rău, ea nu poate fi înlăturată definitiv din corp, ea trebuie tratată doar atunci când ea dă simptomatică și deranj femeii. Încă o întrebare legată de cervicită. Poate duce la probleme mai serioase. Am avut vaginite repetate și de atunci am o inflamație a colului, pe care medicul mi-a zis să o țin sub observație plus pap anual. Ar trebui să-mi fac griji? Cervicita, cum am spus, este inflamația și infecția colului uterin, da? Inflamație de cele mai deseori. Însă dacă această cervicită a fost cauzată, să zicem, de hlamidie, de infecție cu hlamidie, hlamidie este o infecție sexual transmisibilă, care, netratată și pe termen lung, poate să ducă la afectarea nu doar a colului uterin, dar și a uterului, a trompelor, a ovarelor. Și atunci asta poate să ducă la o boală inflamatorie pelvină, pe viitor poate să ducă la astuparea trompelor, da? Cum știm noi, cumva o noțiune mai cunoscută. Și atunci femeia pe viitor nu o să poată să rămână gravidă natural pentru că trompele vor fi astupate. Cervicita este inflamație care poate să apară
da, iată, din cauza infecțiilor sau din cauza altor reacții locale, dar de cele mai deseori din cauza infecției. De aceea, da, trebuie să țineți sub control, dar nu, dacă a fost tratat și dacă este monitorizat, nu are careva efecte severe sau, nu știu, ceva mai serios. Celulele asociate cu inflamația la testul PAP poate însemna o infecție? De multe ori, în urma testului PAP, vine rezultatul nil, da? Care este un rezultat normal, negativ pentru careva leziuni intraepiteliale, plus reacții inflamatorii sau celule inflamatorii. Ce de fapt înseamnă asta? Bine, pentru orice eventualitate, oricum trebuie să mergeți la medic să vedeți dacă nu aveți o vaginoză bacteriană sau oricăreva altă infecție locală, dar de cele mai dese ori acolo nu este nicio infecție, dar din cauza că numărul de leucocite în vagin este crescut, iată, el poate fi interpretat în felul următor ca reacție inflamatorie. Numărul de celule într-un protiv se poate schimba pe parcursul ciclului menstrual. Și, de exemplu, înainte de menstruație, protivul o să conțină mai multe leucocite. Imediat după menstruație vor fi mai puține leucocite. Și de aceea, în dependență de când ați făcut testul PAP, se pot detecta sau nu aceste leucocite și se dea reacții inflamatorii. Dar nu e nimic grav. Loredana ne mulțumește frumos și zice că a fost foarte interesant și noi vă mulțumim că ați participat. Și cred că mai aveam o întrebare. Dacă colul este puțin roșu din cauza HPV, iar rezultatul PAP este satisfăcător, este cazul de îngrijorare? Poate duce la cancer? Da. Iată, bună întrebare, pentru că eu tot timpul spun pacientilor un lucru. Deci nu ascultați când vi se spune că aveți rană pe col. Important nu este ceea ce se vede cu ochiul liber. Și iată, toate imaginile care eu astăzi le-am arătat sunt o dovadă sigură la ceea ce eu spun, pentru că un col uterin poate să arate absolut diferit și poate el să fie foarte urât, acest col uterin, dar asta nu înseamnă că el nu este sănătos. Iată, este așa un paradox, adică el poate să fie absolut diferit. Important este testul PAP, ceea ce ne arată testul PAP. Dacă testul PAP este ok, înseamnă că nu ne facem griji. Bine, excepții fac doar unele cazuri atunci când femeia mult timp nu s-a adresat la medic. Și iată, ea vine la medic, iar medicul suspectă ceva pe colul uterin. Pentru că, bine, specialistul deja cumva știe care col aparent ar fi sănătos, care nu. Și dacă el suspectă ceva, el ar putea să zică femeii că merge mai departe după test PAP, imediat la colposcopie. Da? Dar asta se întâmplă foarte, foarte, foarte rar. Și prezența rănii pe col sau faptul că colul uterin, nu știu, nu arată așa roz și neted cum am arătat eu în prima imagine, asta încă nu înseamnă că colul uterin nu este sănătos. Important este testul PAP. Ne întreabă cineva care ar fi cel mai eficient tratament sau intervenție pentru înlăturarea virusului HPV tipul 31. Deci, așa, nu există tratament cu medicamente, nu există tratament antiviral pentru HPV infecție, nu există așa ceva. Deci, dar sunt câteva recomandări, de exemplu, ceea ce ține de exemplu, dacă s-a depistat un tip de HPV și în testul PAP sunt careva schimbări, modificări, atunci sunt câteva recomandări care ar putea duce mai repede la eliminarea virusului. Aceste recomandări sunt să aveți relații cu prezervativ minim 6 luni, să tratați infecțiile locale dacă acestea sunt, să utilizați, este un spray, se numește Epigen Spray, este la noi, de exemplu în alte țări putem să găsim Colpofixul, în Italia este, nu știu, la noi nu cred că îl găsim, deci acesta nu este tratament. Nu există niciun tratament de asta și am spus de interferoane și de toate celelalte sau tratamente cu supozitorii. Însă, iată, aceste
recomandări care le-am enumerat eu pot ajuta la autoeliminarea virusului mai repede din corp. Și nu contează ce tip, 31, 16, 11, nu contează. Mulțumim, Iraida. Cam atât din întrebări din zona de chat. Lumea ne mai mulțumește și ne felicită pentru prezentare, că a fost explicită. Da, și noi vă mulțumim frumos. Cerem scuze dacă la început au fost careva momente cu imaginile și cu prezentarea. Dacă vă mai apar careva întrebări, sunteți oricând bineveniți să le dați la noi pe pagină, revenim cu un răspuns. Și am apreciat foarte mult dacă ați putea să ne dați și un feedback pe pagina de Instagram. Mulțumim frumos la toți! Mulțumim și noi, la revedere! La revedere!